Ei bine, Andrei, pleci la libertate cu o conștiință curată? Se auze o voce cunoscută din spatele omului, care deja cu o mână se apucase de mânerul porții de fier, dincolo de care, la un pas de el, începea libertatea. Da, a așteptat șeful. Andrei se întoarse și privi cu un ultim ochi la instituția gri și sumbră, căreia îi dăduse 10 ani din viața sa. În mâna lui era o geantă de dimensiuni medii din sac, pe care se întindea o pisică gri de dimensiuni medii. Aceasta stătea liniștită și cu interes observa gândăceii care se târau pe poteca bătătorită. Și pisica o iei? Unde aș merge fără ea? A fost cu mine aproape toată perioada. Ei, să ai noroc. Nu voi spune la revedere, ci adioi și nu te mai întoarce aici. Mulțumesc pentru cuvintele frumoase, șefule. Andrei îi mulțumi din toată inima. Un cuvânt bun pentru un om bun. Mergi cu Dumnezeu. Andrei dădu din cap și plecă, fără să se întoarcă, pe drumul asfaltat de mult, care, de-a lungul existenței sale, s-a umplut de groți și crăpături, din cauza cărora chiar și cei mai politicoși șoferi deveneau primii înjurați. Ah, Murca, hai să ne odihnim puțin. Trebuie să facem o pauză. Fumatul pe drum e dăunător. Dar tu știi asta și singură. Andrei se așeză în fund și aprinse o țigară. Murca săr de pe geantă și miaună plângând. Ce te uiți? Mai avem de mers până la stație. Dar uite ce frumusețe! De parte și de alta a drumului, la 100 de metri de ei, străluceau câmpuri de grâu, iar aerul fierbinte și torid, de la o adiere ușoară a vântului, îi ardea pielea palidă a feței și gâtului lui Andrei. Ah, mi-ar plăcea să mă dezbrac până la chiloți și să mă bronzez, dacă ai ști, Murca, cât de mult mi-e dor de soare. Andrei inala adânc aerul, care era plin de arome de flori de câmp și ierburi, care se schimbau una cu alta. Inima lui Andrei bătea atât de tare, încât uneori se oprea, temându-se că nu o va mai putea ține în piept. Lumina soarelui îi tăia neobișnuit ochii, care lăcrimau fie din cauza razelor strălucitoare, fie din bucuria care îi umplea inima, fie din ambele motive deodată. Dar sufletul său era luminos, ca niciodată în viață. Era copăleșit de sentimente care izvorau din adâncurile sufletului, oferind o atmosferă de sărbătoare. Andrei se simțea ca un copil, căruia astăzi este ziua de naștere și crede sincer că în curând va veni un magician cu un elicopter albastru. Ajungând la stație, se simți puțin neliniștit. Autobuzul, plin de oameni obișnuiți în haine colorate, pe care de mult nu le mai văzuse, urma să sosească în curând. Cu ce privire mă vor întâmpina? Mă diferențiez mult de ei? Gânduri neliniștitoare îi trecură prin minte. Pisica, de asemenea, părea vizibil neliniștită la vederea autobuzului care se apropia. Mai mult de jumătate din drum, ea mersese singură, fără să se abată nici măcar o clipă de la stăpân, ca și cum ar fi fost legată cu un fir invizibil de piciorul lui. Andrei o luă în brațe și începu să o liniștească. Nu te teme, Murca, ne descurcăm. De fapt, eu însumi mă tem, spuse el zâmbind și mângâind animalul speriat. Autobuzul se dovedea a fi aproape gol. Doar 2 bătrâne și un bărbat în vârstă călătoreau, aparent, spre grădini. Toți erau echipați până la refuz cu găleți, cârpe și diverse unelte ascuțite și chiar periculoase, de aceea privirea lor era neînfricată și chiar obraznică. Andrei întinse banii șoferului, după ce studia prețurile afișate lângă el. Plata se face la ieșire, spuse șoferul cu o voce politicosă, deja obișnuită cu astfel de pasageri la această stație. După o pauză, șoferul adăugă, puteți să nu plătiți. Probabil aveți și un certificat. Certificatul există, și banii de asemenea. Am reușit să câștig pentru drum, dar nu poți alimenta o mașină cu certificate, așa că luați. Nu am rest. Andrei întinse mâna, iar șoferul luă banii. Pe parcursul călătoriei, Andrei, stând pe scaunul din față, schimbă câteva cuvinte cu șoferul și ajunse, fără să-și dea seama, la stația dorită. Haosul de pe stradă, cu zgomotul mașinilor, vocile și sunetele, o speriară pe Murca până la neidentificare. Pisica începu să se zbătă din brațele lui și nu înceta să miaune și să șuieră. Acum, Murca, mai ai puțin de răbdat. Acum vom prinde un taxi și vom ajunge acasă. Sper că apartamentul nostru e încă în regulă. Mama lui Andrei, care era singurul său rudenie, nu a așteptat niciodată fiul său din închisoare. Nu a trăit nici măcar un an. Din păcate,
Nici o suferință pentru copil nu trece fără urmă pentru inima de mamă, probabil pentru că acestea sunt cele mai sincere și cele mai profunde suferințe de pe pământ. La vedere, ea era încă o femeie destul de înfloritoare, dar un accident vascular cerebral a venit fără avertisment, iar Andrei s-a trezit orfan într-o clipă. Moartea mamei a fost pentru el o adevărată lovitură. Neavând posibilitatea de a se despărți de ea, Andrei a fost foarte neliniștit și în acel an a stat aproape tot timpul în închisoare. La cei 35 de ani ai săi, din spate părea un bărbat în vârstă și slab, iar în ziua eliberării sale, reacția trecătorilor i-a arătat că firea albă la vârsta lui atrăgea o atenție nedorită. Andrei, în viața sa nefericită, s-a obișnuit cu loviturile sorții și, neavând speranțe pentru un rezultat favorabil, pur și simplu a trăit așteptând să vadă ce îi va pregăti soarta de data aceasta. Dar astăzi, simțindu-se din nou liber, a început să creadă din nou că totul se poate îmbunătăți, sau, cel puțin, că va reuși să trăiască liniștit zilele sale. După moartea mamei, Andrei a scris vecinei, care era de aceeași vârstă cu mama sa și era prietenă cu ea. Nici o scrisoare a sa nu începea fără un salut cald și mare pentru ea, iar ea adesea îi adăuga câteva rânduri de la sine, mai ales cu ocazia sărbătorilor. Această femeie bună a organizat înmormântarea și chiar pomenile pentru mama lui Andrei, desigur, modeste, dar din toată inima. Valentina Stepanovna știa că Andrei a stat în închisoare nu pentru el, ci pentru soția sa, care s-a întors repede de la el și după proces și-a găsit imediat un înlocuitor. Vecina locuia în această casă de la începuturile ei, de mai bine de 30 de ani, și îl știa pe Andrei din adolescență. Știa și despre soția lui, și împreună cu mama, Nina Fedorovna, plângea închisoarea lui. Femeile în vârstă și experimentate citeau împreună scrisorile lui în fiecare zi, așteptând poșta pe o bancă. La vederea poștașului, inimile lor se umpleau de bucurie, care era atât de puțin în viața lor grea, care trecea de la o scrisoare la alta, de la vară la iarnă. Valentina Stepanovna nu avea copii, nici soț, nici unul pe parcursul întregii sale vieți, deși în tinerețe era o adevărată frumusețe. Ochi albaștri, părul ondulat, blond deschis și o siluetă ca unei păpuși atrăgeau bărbații la ea aproape până la pensie, dar toți primeau un refuz clar. În cea mai îndepărtată tinerețe, pe care o putea imagina, privind această femeie în vârstă, s-a îndrăgostit de un băiat, care o iubea și el. Lucrurile mergeau spre nuntă, iar fericita Valentina și-a cumpărat o rochie albă, care pe atunci era considerată un mare lux. Mirele curios nu a rezistat și a aruncat o privire pe fereastră, când logodnica sa, la cererea prietenelor, le-a arătat-o. Când tânăra Valentina se învârtea ca un fulg în jurul oglinzii, prietena Ohlala, admirând croiala, se uita și Valerca, logodnicul ei, spionând prin fereastra mică a unei case joase. Ochiul său s-a îndreptat spre acea direcție și nu a putut să-și dezlipească privirea. Nimeni nu l-a văzut. Și el, fericit, s-a dus acasă, iar dimineața s-a accidentat pe motocicletă, ciocnindu-se cu un camion de benzină. Lângă drumul pe care mergea Valera, cineva a ars gunoi, iar copiii proști au adus o roată de cauciuc la foc. Focul s-a extins rapid asupra ei și a umplut totul în jur cu fum negru, prin care în câteva secunde nu s-a mai văzut nimic. Pentru tânăra Valentina, aceasta nu a fost doar o lovitură, ci o cruce, bine înfiptă pentru toată viața. Oamenii care ieșiseră din casele lor și cei care sosiseră la locul tragediei plângeau, privind la fata fragilă, care se bâlbâia, în ochii căreia era atât de multă teroare și durere, încât nu se putea prigi în ei. Privind la ea, mamele și-au strâns copiii, iar soții, soțiile, realizând că doar o clipă îi poate despărți de moarte. De la Valera nu a mai rămas nimic. Doar un cărbune mare, încă fumegând. Uneori, acesta se aprindea din nou de adierea vântului. Când tânăra Valentina a înțeles că acesta este logodnicul ei, a acoperit cu trupul ei cărbunele. Oamenii au reușit cu greu să o desprindă de acest torță care nu voia să se stingă și au dus-o departe. Valentina a suferit arsuri severe și a fost internată în secția de arsuri, unde a stat o perioadă destul de lungă. În prima zi după ce a fost externată, a luat rochia ei albă, o lopată și s-a dus la mormântul lui. Părinții ei erau foarte îngrijorați și mama a trecut pe lângă grădini pentru a o vedea. Valentina plângea, îmbrățișând crucea, ștergându-și lacrimile cu poalele rochiei de mătase, iar apoi, săpând o groapă chiar pe mormântul cu pământ moale, l-a îngropat. A locui în acel loc a devenit insuportabil pentru ea. Privirile pline de compasiune, limbile rele și amintirile plăcute din trecut nu îi dădeau voie să iasă dintr-o tristețe profundă.
Nu a trecut nicio lună, că bărbații liberi au început să sugereze că băiatul nu se va întoarce și că ar trebui să se uite în jur, nu poate să-și piardă frumusețea și tinerețea degeaba. Valentina a slăbit până la limita extremă, pentru că nu era deloc poftă de mâncare, dar din fericire, mătușa ei a venit în vizită din nord. Și, după ce a înțeles ce s-a întâmplat, a dus-o cu ea. Munca și schimbarea de peisaj au devenit salvarea ei. Și treptat, Valentina s-a refăcut, crezând că acolo, dincolo de orizontul vieții ei, va avea loc o întâlnire cu cei dragi și, desigur, cu Valerca. Și va fi fericire, și va fi sărbătoare, și va fi nuntă în aceeași rochie și doar cu el. În ciuda singurătății, pe care și-a impus-o singură, inima ei nu s-a împietrit deloc, iar în fiecare seară îngrija copiii altora pe terenul de joacă de lângă casa ei. Știa pe toți acești copii pe nume, știa părinții lor și bunicile lor, chiar știa caracterul fiecărui copil și predispozițiile și talentele lui. Valentina avea grijă de toți copiii, și de cei bogați, și de cei săraci, și de cei pentru care, și fără ea, era cineva care să se uite, și în special de cei pentru care nu se uita nimeni. Ca orice bunică, ea cumpăra dulciuri, dar le dădea nu nepoților ei, ci tuturor celor pe care îi îngrijea, care îi încredințau secretele lor uneori chiar mai mult decât părinților lor. Jumătate din viața ei, Valentina Stepanovna a lucrat în nord, într-un oraș militar, iar pensia ei era invidiată de toți pensionarii locali, știind că, cine știe, ea este o persoană cu un mare suflet. Andrei, exclamă cu bucurie Valentina Stepanovna, intră, dar tu ești cu pisica. Murca sări din brațele lui Andrei și se duse să exploreze teritoriul. Așează-te repede la masă. Ești sigur că ești flămând. De ce nu m-ai avertizat? Aș fi făcut plăcinte cu varză, așa cum îți place. Îmi amintesc și acum cum în copilărie mușcai din toate plăcintele și mâncai doar cu varză, râse Valentina Stepanovna, lăsându-se purtată de amintiri plăcute. Acum eu, mătușă Val, mănânc plăcinte cu orice umplutură. Și chiar și fără umplutură. Ce slab ai devenit! Și cum ai stat? Bine că mama nu te vede. Valentina Stepanovna se așeză pe un scăunel și, ștergându-și o lacrimă cu mâna, respiră adânc, cu întreruperi. Ce fac eu așezată? Săria, realizând. Stai, mătușă Val, nu te agita, nu e nevoie. Și eu trebuie să plec. Sunt obosit, până am ajuns. Și Murca trebuie să meargă la toaletă, unde nu trebuie. Dar unde este, de fapt? Murca! O chemă Andrei și deja în câteva secunde ea stătea lângă el, frecându-se cu coada de perete și miorlăind. În sfârșit s-a liniștit. Asta e, încă nu suntem acasă. E greu să călătorești cu pisici. Așa e. Ce? Ai purtat-o pe ea. Ai dus-o toată drumul de acolo. De acolo. Zâmbea Andrei. Sufletul său deveni și mai luminos, iar zâmbetul său sări pe față, ca o pisică sărind pe genunchi. Stai puțin, ai timp. Iar pentru pisică, dacă e ceva, mă ocup eu. Nu e o mare problemă. Hai să-mi speri mâinile, iar eu voi pune ceainicul. Vei bea o cafea. Iată, am și brânză, și cârnați. Valentina Stepanovna se duse la frigider și începu să scoată tot ce avea acolo. Destul, mătușă Val, altfel mă vor duce cu apendicită de la voi. Nu pot să mănânc atât de repede. Da, spuse ea cu oarecare neîncredere, dar tu ești chirurg, tu știi mai bine. Destul, dacă e destul. Valentina Stepanovna îi întinse un prosop curat, iar Andrei își spălă mâinile. Uite, ce pâine! La noi, la colț, s-a deschis un nou magazin. Acolo sunt produse proaspete și vânzători amabili. Și tu, în curând, vei afla totul. Valentina tăie cu îndemânare pâinea, cârnații și brânza, așezând totul pe farfurii, pe masă, chiar lângă Andrei. Bărbatul flămând simți cum îi dă burta și aproape că îi curgeau saliva. Dar voi, nu veți mânca? Nu, înțeleg că ți-e greu să crezi, dar cu vârsta chiar și gustul mâncării se schimbă. Iar dacă totuși nu, prefer mâncarea sănătoasă, terciuri și supe. Dar de ce atunci cumpărați cârnați și brânză? Întrebă Andrei, punând o bucată de cârnați pisicii, care începu să miorlăie prelung. Puțin pentru micul dejun, da pentru oaspeți. În trecut, mama ta, Dumnezeu să-i dea odihnă,
venea la micul dejun, iar acum eu voi veni. Nu trebuie să se piardă cârnații degeaba, spuse Andrei zâmbind. Vino, desigur, vino. Eu îți voi fi mereu binevenit. Vizitează-mă, bătrână. Altfel, gânduri diferite îmi vin în cap. Mă gândesc că voi muri și nimeni nu va ști, până nu va începe să miroasă. Ce vorbești, mătușă Val? Lasă aceste gânduri deoparte. Cât e de dat, atâta vom trăi. Promit că, dacă nu plec înainte, te voi îngropa. Ce să faci, Doamne? Spuse Andrei, zâmbind. Dar banii ei pentru înmormântare erau. Mi-a arătat de mult unde să iau, dacă e nevoie. Iată și banii mei pentru moarte. Vino aici. Valentina Stepanovna se duse în cameră și începu să-l cheme pe Andrei. Nu mă duc. Ce? Ai înnebunit. Abia am venit din închisoare și tu mă arăți economiile tale. Andrei continuă să stea pe scăunel, transpirând de la ceaiul fierbinte și de la situația stânjenitoare. Vino aici, îți spun. Valentina Stepanovna se apucă de umărul lui cu mâna ei uscată de vârstă, și, temându-se că această mână se va descompune pur și simplu, Andrei se supuse. Uite, vezi unde pun? Unde sunt fețele de masă și pernele, exact între ele. Valentina Stepanovna băgă înapoi pachetul scos, înfășurat într-un batic. Văd. M-au învățat în închisoare că dacă mă gândesc să jefuiesc bătrânele, primul lucru pe care trebuie să-l fac este să mă uit unde își țin fețele de masă și pernele. Da, dar unde să le ascund? Întrebă bătrâna curioasă. Nu știu, Valentina Stepanovna. Ascundeți-le unde doriți. Dacă va fi nevoie, eu voi găsi peste tot. Uite, glumeți. Așa te-au învățat să glumești în închisoare? Și văd că cu umorul vostru e totul în regulă. Asta înseamnă că, totuși, veți mai trăi și nu un an. Bătrâna se uită dezamăgit la Andrei, neputând găsi nimic bun în această perspectivă. Subconștient, de câțiva ani, o apăsa curiozitatea, dacă se va întâlni cu Valera după moarte sau dacă toți acești ani de singurătate s-au dovedit a fi în zadar. Era sigură în proporție de 90% că da. Dar cele 10% de îndoială o epuizau atât de mult, încât femeia obosită din toate punctele de vedere se pregătea pentru cealaltă lume, ca pentru o croazieră, având lucrurile pregătite și biletul în mână, dar trenul încă nu sosise. Hai să discutăm despre asta altă dată. Acum vreau foarte mult să ajung acasă. Nu te supăra, mătușă Val, dar mi-ar prinde bine să mă spăl după drum. Valentina Stepanovna se uită la aspectul lui obosit, își ceru scuze și îi dădu cheile. Murca alergă spre Andrei, simțind că el se pregătește să plece, și, miorlăind plângând, ieși după Andrei în scara blocului. Dar unde a ținut Nina banii, cred că nu trebuie să-ți spun. Acolo vei găsi și chitanțele. Eu am plătit totul împreună cu chitanțele mele și am și bonuri, totul cum trebuie. Cum să te răsplătesc? Sincer, de multe ori mi-am imaginat această zi. M-am gândit, voi veni, iar acolo vor fi datorii, și cine știe, poate că deja au și spart ușa. Nu m-am gândit că în vremurile noastre aș putea avea atât de mult noroc cu tine. Ochii lui Andrei străluceau de lacrimile care se adunaseră și nu se putu abține și îmbrățișă acest înger bătrân, care cu siguranță s-a oprit pe acest pământ. Cea mai bună recunoștință este să te văd fericit. Fiule, eu am udat florile mamei tale ca pe ale mele. Nu uita, udă-le. Florile sunt vii, ele își amintesc totul. Mulțumesc, spuse din nou Andrei și băgă cheia cunoscută în ușă. Inima îi strânse când din apartament se îndrepta spre el un flux de aer puțin stătut, impregnat cu miros de medicamente. Andrei își aminti cum miroase corvalolul și plânse. Pisica alergă să miroasă toate colțurile și miorlăi prelung, neînțelegând când vor ajunge din nou acasă, acolo, dincolo de gardul gri cu țedi, unde multe mâini bâlâânde îi mângâiau blana nu foarte deasă. Urechile lui Andrei parcă se înfundaseră. Stătea în fața unei măsuțe de noapte de lângă patul mamei sale, unde erau mai multe fotografii cu el decât cu icoane. Iată-le, foarte mic, cu obrazii umflați și gura deschisă, abia ținând în mâini un iepure. Iată-le deja mai mare, ținând în mâini o pușcă, pe care nu a mai avut ocazia să o țină vreodată. Andrei întoarse spre el o fotografie care era îndreptată spre capul patului și văzu acolo un tânăr zâmbitor, îmbrățișându-și mama. Doamne! Spuse el cu voce tare, și,
așezându-se pe pat, plânse. Murca, auzind comportamentul străin al stăpânului, se apropie și, miorlăind, începu să se frece de picioarele lui. Chiar nu contează viața mea pentru tine, Doamne, și trebuie să trăiesc pe acest pământ, unde nu mi-a mai rămas nicio sufletă apropiată pentru o pisică, spuse Andrei, privind la icoană, și, fără să aștepte un răspuns, se duse în baie. Acolo găsi o laiană mică și, rupând câteva bucăți de hârtie igienică, o puse în colț. Murca a așteptat mult timp acest moment și imediat își făcu nevoile. Curățând după pisică, Andrei se duse în baie. În timp ce umplea cada cu apă, își plimbă privirea pe desenul cunoscut din copilărie de pe faianță și se miră că chiar și paharul său făcut de el pentru periuța de dinți, pe care l-a realizat în clasa 1, stătea la locul său. Folosind baia, bărbatul simți în sfârșit că este din nou om. Mirosul neplăcut de închisoare în sfârșit îl părăsi, iar în locul lui veniseră noi arome plăcute de la produsele simple de igienă personală. Ce bine! Ce bine! Ah, Murca, dacă ai ști! Se adresă el pisicii, care era obișnuită să fie tratată ca un om. Andrei dorea atât de mult să împărtășească emoțiile, iar cea mai bună opțiune era pisica. Pentru a îndepărta atmosfera sumbră, bărbatul dădu drumul televizorului și deschise toate feroneriile pe care le putea. Atâtea mașini! Și ce mașini! Cum s-a schimbat totul! Șopti el lui Murca, care deja sărise pe pervaz și mirosea florile. În cei 10 ani de muncă în închisoare, Andrei reușise totuși să economisească salariul pe o lună al unei persoane medii, iar acum, amintindu-și de asta, se îndreptă spre magazin, dar deja fără Murca. Soalau zburând deasupra capului, străpungeau aerul și făceau sunete pe care Andrei le uitase de mult. Totul în jur părea neobișnuit de viu și colorat. Andrei se uita cu uimire în jur, iar când intră în magazin, capul îi se învârti, iar starea lui de bine lăsa de dorit, și el înțelegea perfect asta, cumpărând o cantitate mică de produse nutritive și o sticlă de bere blondă. Era pur și simplu curios să-și amintească cum e la gust, pentru că își amintea doar că e amar. Acum mă întorc. Iar apoi ce? Se gândi el pe drum. Poate să chem prietenii? Dar ce prieteni, dacă în tot acest timp nu i-a scris nicio linie, iar scrisorile lui Andrei au rămas fără răspuns. Dar nu, se gândi Andrei, doar nu astăzi. Se întoarse din nou în casă și se descălță. Pisica l-aștepta la ușă și, bucurându-se, începu să se frece de el. Ce bine e când te așteaptă cineva acasă. Nu-ți poți imagina. Murca. Andrei deschise sticla de bere și se opri. Mirosind gura sticlei, luă o înghițitură mică și, mulțumit, se așeză în fotoliu. Pisica se ghemui în picioarele lui și începu să miorlăie. Nu apucă Andrei să bea nici măcar jumătate din sticlă, că o furtună de emoții, adunate pe parcursul întregii zile, îi închise ploapele și el se cufundă în somn. I se arătă un fragment uitat din trecut, când era încă foarte tânăr, iar viața abia începea să-i arate colții. Deja cu părul alb, bărbatul se cufundă din nou în acel loc în care poți ajunge doar în vis. Andrei, Andrei, răspunde deja. Da? De ce nu-mi răspunzi? Caterina s-a uitat la Andrei cu ochi uimiți, cu pupilele dilatate, care păreau că se vor sparge în orice moment, așa cum i s-a părut lui. Îmi pare rău. M-am gândit și nu te-am auzit. Caterina l-a prins de mâna dreaptă, pentru ca el, în sfârșit, să-i acorde atenție și a spus cu un ton liniștit. Ei bine, acum va trebui să repet totul din nou. Mâine vei merge cu mine la concert. Concert? Cum am putut uita de asta? S-a gândit el. Privind ochii dilatați ai Caterinei, care străluceau de entuziasm, Andrei nu a putut spune nu, deși nu era complet pregătit pentru această ieșire. Da, desigur, Caterina, merg cu tine. Ura! A exclamat fericit fata. Deci, mergem mâine, da? Adevărat? Împreună? Caterina era atât de fericită încât nu putea să-și stăpânească emoțiile și le răspândea la fiecare pas. Da, mergem, desigur. Îngrijorată, jucându-se cu piciorușele ei subțiri, Caterina a spus, în sfârșit, ura! Andrei s-a hotărât să meargă undeva cu mine. Andrei și Caterina se întâlneau deja de 9 luni, dar aceasta era prima dată când fata reușea să-l scoată la un eveniment de divertisment. În mare parte, acest lucru se datora închiderii lui. Nu-i plăcea schimbarea de peisaj și locurile aglomerate. Caterina,
pe de altă parte, era complet diferită. Îi plăceau grupurile mari de prieteni, zilele vesele petrecute cu aceștia și era foarte greu să stea acasă mult timp. Considera că este o activitate plictisitoare și nu exista nicio putere pe lume care să o țină închisă. Caterina era o fată obișnuită, dar provenea dintr-o familie de medici inteligenți și înstăriți. Părinții ei puteau discuta ore întregi acasă la cină despre diferite boli, iar Caterina a învățat în timpul discuțiilor lor să se gândească la ale ei și să nu asculte ce spun. Dintr-un motiv oarecare, ambii părinți evitau numele Ecaterina, care nu le plăcea deloc, iar toți din jur s-au obișnuit cu sunetul nu tocmai obișnuit al Caterina. Fata l-a privit jucăuș pe Andrei și, strângându-i mâna, a spus, sincer, nu pot înțelege cum poți sta acasă atât de mult timp. E atât de plictisitor. Andrei s-a uitat la ea de sus din cauza diferenței de înălțime și a răspuns, pur și simplu nu ai nimic de făcut acasă. Așa că nu-ți găsești locul. Ecaterina l-a îmbrățișat brusc și a continuat cu o voce veselă. Chiar te-au deranjat cuvintele mele? Hai, nu te supăra. Pur și simplu suntem atât de diferiți. E chiar puțin ciudat, nu-i așa? Andrei a îmbrățișat-o pe Caterina înapoi. Ai dreptate, suntem foarte diferiți. Dar știi, opozițiile se atrag una pe cealaltă. Și mai puternic. Nu-i așa? A spus Andrei cu o voce timidă și a zâmbit. Da. Fata și-a strâns mâinile și mai tare. De ce mă strângi atât de tare? Andrei a scos cu greu aceste cuvinte din pieptul său strâns. Ecaterina și-a slăbit strânsoarea, iar Andrei a suspinat ușurat. Deci, până mâine? A întrebat Caterina. Da, până mâine. Apropo, la ce oră? A spus Andrei cu o voce calmă, abia stăpânind o explozie de emoții contradictorii pe care încerca din răsputeri să le suprime și să le păstreze în el. La 5. Dar oricum ți-aș fi scris asta din nou, așa că nu trebuie să te îngrijorezi atât de mult. Am înțeles. Deci, până mâine? A spus Andrei, trecând de la un ton liniștit la unul mai sonor. Da, până mâine, a spus Caterina cu o voce veselă și a intrat în casă. Ușa s-a închis, iar Andrei a mers acasă pe străzile de seară, pe asfaltul umed și strălucitor, în lumina felinarelor nocturne, și s-a pierdut în întuneric. Din nou dimineața. Vreau să dorm. A mormăit el nemulțumit, trezit de ceasul deșteptător. Tocmai a deschis telefonul când a apărut imediat un mesaj de la Caterina. 17:00. Nu uita. La poartă. Andrei a ajuns la locul întâlnirii puțin mai devreme decât ora stabilită și a trebuit să aștepte. Fata a întârziat cu 17 minute. De ce ai întârziat? A întrebat băiatul cu un ton supărat. Îmi pare rău, autobuzul m-a lăsat baltă, dar hai să mergem, a spus Caterina cu un aer vinovat. Andrei și Caterina s-au îndreptat spre parc, unde avea loc concertul. Pe drum au văzut mulți cunoscuți, locuri familiare pentru ei, și au început să-și amintească momente din trecut și să le discute. Au ajuns destul de repede și au prins începutul concertului. Cuplul tânăr și-a ocupat locurile, iar spectacolul interesant a început, în care Andrei s-a simțit puțin detașat. Era multă tineret, deoarece biletele erau ieftine, iar acest parc era foarte popular printre ei. Caterina, pe de altă parte, era mult mai veselă decât de obicei. Din ochii ei se putea înțelege cât de mult îi plăceau astfel de evenimente, deoarece ochii ei de cihlimbar străluceau literalmente cu un luciu galben, privind spre scenă. După concert, ca de obicei, Andrei a mers să o conducă pe Caterina, dar mai era puțin timp, așa că s-au așezat pe o bancă în parc, cea mai îndepărtată, care era întotdeauna goală. Andriuș, ți-a plăcut? A întrebat Caterina cu o voce îngrijorată. Andrei s-a uitat la fața ei agitată și, abia stăpânind râsul, a răspuns da. Uite ce ți-am adus. Băiatul a scos din buzunar ceva mic și întunecat, pe care nu se putea distinge în întuneric. Ce este? Un inel? A întrebat Caterina, încântată. Nu, deocamdată doar un pandantiv. Desigur, nu știu dacă îl vei purta sau nu, pentru că este demodat și neatractiv. Desigur că îl voi purta. Ce contează? Până la urmă, mi l-ai dăruit tu. Fă o poză cu telefonul. Caterina i-a smuls pandantivul din mâini și a început să-l examineze. A tăcut. Ce? Nu ți-a plăcut? Asta a fost făcut de bunicul meu pentru bunica, a spus Andrei cu timiditate.
Chiar el? S-a mirat fata. Da, el, la mașina de făcut. Mi-a povestit el însuși. Wow, deci, nu mai are nimeni altcineva așa ceva? Caterina l-a strâns în mână, de parcă i s-ar fi dăruit un diamant. Probabil că nu, a răspuns Andrei cu nesiguranță, nefiind complet convins. Știi că te iubesc? A întrebat Caterina cu o voce tremurândă. Sper că da. Pentru că, dacă nu, de ce să mai trăiesc? Andrei a vrut să spună ceva mai mult, dar Ecaterina, agitată, l-a sărutat, iar acest sărut i-a alungat toate gândurile din cap. Seara târzie era atât de caldă, încât, ajungând deja acasă, îndrăgostiții s-au întors și au mers la râu. Acolo, Andrei a aflat pentru prima dată ce înseamnă intimitatea, iar Caterina la fel. Somnul lui a fost atât de viu și credibil, încât nu a avut nicio îndoială că este realitate. Dar fereastra închisă cu forța l-a trezit pe Andrei în fotoliu și pe pisica lui la picioare. Așa ceva nu se visează, ca în realitate. Și de ce a trântit fereastra așa? Murca! Am visat cele mai fericite momente din viața mea. Asta înseamnă dragoste. Și nu mă mai prigi așa, de parcă te-am trădat. A plecat în alt oraș și nu am mai știut nimic despre ea. Și ce mai contează acum? Atunci aveam 18 ani. Unde sunt anii mei 17? A bătut la ușă. Ei bine, Murca, se pare că suntem necesari cuiva. Andrei a deschis ușa și pe prag a văzut un bărbat slab, care dintr-un motiv oarecare zâmbea, ca unui vechi cunoscut. Genca, ești tu? A exclamat Andrei cu bucurie către colegul său de clasă și prieten. M-ai recunoscut, se pare. Și eu te-am recunoscut când te-am văzut pe bancă lângă magazin. M-am gândit, ești tu, nu ești tu, dar cu siguranță ești întors. Bărbatul a dat la o parte jacheta, de sub care se vedea o sticlă de vodcă. Intră, Genca. Dar, înțelegi, nu am nimic cu ce să te servesc. Tocmai am venit de la sanatoriu, a râs Andrei. Și câți ani ai stat în sanatoriu? A întrebat Genca, privind la părul alb al colegului său. 10 ani. De la sunetul clopoțelului până la sunetul clopoțelului, a spus Andrei cu tristețe, turnându-și ceai în pahar. Te-au tratat bine. Văd că toată capul îți este alb. Și totul din cauza acestei nenorociri. Să fie ea blestemată. Nu te-au dus de la judecată, iar ea deja se plimba fără nicio rușine cu pașca. Dar tu, probabil, știi ce să spui. Nu știu și nu vreau să știu. De ce să mai răscolim trecutul? Au trecut 10 ani. Timpul a așezat totul la locul lui. Nu spune așa, Andrei, câți ani ai stat cu ea? Câteva luni? Și a meritat să petreci 10 ani din viață după gratii. Cu cine nu am văzut-o după tine? Apoi, îți imaginezi, s-a căsătorit cu un general și a plecat. Cu un general. Incredibil! Uneori vine la mama ei, vine toată aranjată, de parcă nu ne-am cunoscut. A uitat cum venea la mine să se dezalcoolizeze, măcar odată să fi intrat la mama ta, să te întrebe despre tine. Tu ai scăpat-o de pedepsă. Noi, cu Viti, am văzut cu ochii noștri că ea i-a înfipt un ciob în gât. Dar ea niciodată. Ei bine, lasă, nu mai vorbi despre asta, a spus Andrei cu tristețe și, găsind un pahar mic, i-a turnat musafirului vodcă. Nu am înțeles. Dar tu ce? Te pregătești să bei ceai? S-a uitat surprins la el Genca. Da, ceai. Eu nu pot bea, altfel se va întâmpla ceva. Îmi cunosc soarta și nu vreau să glumesc cu ea. Uite, berea stă acolo și nici măcar nu am băut-o. Trebuie să mă duc la polițist să mă înregistrez și să caut de lucru, așa că îmi pare rău. Uite, ești puternic, totuși. Eu nu pot fără vodcă. Dacă nu beau o zi, viața nu mai e plăcută. Genca a băut un pahar de vodcă, de parcă ar fi fost apă vie, și a început din nou să întrebe. De ce ți-au dat atât de mult? 10 ani. Dar el s-a dovedit a fi colonel, a răspuns Andrei cu reticență și a încercat să schimbe subiectul. Mai bine vorbește despre tine. Am cerut să nu răscolim trecutul. Andrei l-a privit cu o privire de lup pe Genca, așa cum știu să privească doar prizonierii din regimul de maximă securitate, iar Genca a simțit o frică inexplicabilă și neexplicabilă. Îmi pare rău, nu voi mai vorbi, a spus el cu voce joasă și și-a turnat din nou vodcă.
Genca i-a povestit lui Andrei toate noutățile care s-au întâmplat în 10 ani și, terminând vodka, a plecat cu greu să se îmbrace. Afară era deja o noapte adâncă, iar Andrei voia să-l conducă cât mai repede, pentru a se putea culca, și nu voia deloc să privească la prietenul beat după o zi atât de dinamică. Cu atât mai mult cu cât vodka nu l-a dezlegat pe Genca, iar el a început din nou să vorbească despre fosta soție a lui Andrei, Tania, despre care nu voia să audă. Desigur, lui Andrei era curios să afle cum a trăit ea în tot acest timp. Voia să vadă această latură inversă a medaliei, dar cu cât mai mult auzea despre ea, cu atât mai mult îl durea. După ce l-a condus pe musafirul neașteptat, s-a culcat și a închis ochii. Murca mirosea florile din camera mamei sale, iar Andrei s-a culcat din obișnuință în sufragerie, ca înainte. În acest apartament cu 2 camere, el și mama s-au trăit doar ei doi. Desigur, nu erau palate, dar pe pământ nu era un loc unde să se simtă mai confortabil. De dimineață, Andrei a deschis ochii și s-a tras. În fața ochilor săi nu era tavanul închisorii, pe care știa fiecare crăpătură, ci acela pe care visa să-l vadă de mult. Nu cumva sunt acasă. S-a întins bărbatul și s-a ridicat. Andrei a bătut la ușa Valentinei Stepanovna și a întrebat dacă nu vrea să-i cumpere și ei pâine sau altceva. Cumpără, băiete, cumpără. Acum îți dau doar niște bani. Ce mai vrea mătușa Val? Spune ce trebuie. Voi zbura imediat, iar banii i-am deocamdată. Astăzi voi începe să caut de lucru. Ce băiat bun! Mama s-ar fi bucurat, iar poate se bucură în ceruri. Ți-a venit ieri Genca? Probabil cu o sticlă. A întrebat, strângând din ochi Valentina Stepanovna. De la voi nu se poate ascunde nimic. Dar nici nu am nimic de ascuns. A venit. Da. Eu nu beau, știți. Asta, băiete, e bine. Ocolește vodka și vei avea totul. Slavă Domnului! Ce va fi, mătușă Val? Totul din trecut a rămas, ca și la voi. Ce te-ai gândit să te compari cu mine? Viața ta abia începe. Ai 37, iar dacă îi scazi pe cei 10 care ți-au fost luați, îți rămân doar 27, a râs Valentina Stepanovna, iar râsul ei l-a făcut pe Andrei să se simtă mai bine. Poate că totuși vei veni? Nu, a refuzat bărbatul. Atunci ia-mi o franzelă. E prea bună la ei. Ce ți-am arătat ieri? Îți amintești? Valentina Stepanovna i-a băgat cu forța lui Andrei banii, amenințând că nu va mai cere nimic, și el a plecat. Andrei a privit magazinul și s-a mirat de abundența cu care era plin magazinul alimentar. Pur și simplu nu-i venea să creadă ochilor. Totul părea ca într-o poveste. Dacă aș avea bani, m-aș aproviziona, s-a gândit bărbatul și, luând un coș de cumpărături, a început să se plimbe prin magazin, studiind prețurile. Unde ai fost atât de mult timp? Mi s-a lipit stomacul de spate. Eu nu am mâncat nimic azi, iar deja e prânz, îi reproșa Valentina Stepanovna, luându-i lui Andrei pâinea. Mai bine ai fi mers tu. Unde te-ai dus? Hai să mergem să mâncăm. Valentina Stepanovna l-a prins de cot și l-a tras în casa ei. Îmi pare rău, Andrei, dar nu sunt obișnuită să mănânc singură. Înainte beam ceai cu mama ta, iar acum, se pare, va trebui să mănânc cu tine. Sunt prea bătrână ca să-mi schimb obiceiurile. Andrei s-a simțit jenat, dar, lăsându-și pachetul cu produse la ușă, nu a putut refuza oaspeților atât de insistenți. Cum reușiți să faceți totul? L-a întrebat el pe bătrână, privind masa, pe care se afla un bol adânc plin cu plăcinte. Cu varză, așa cum îți place, a spus Valentina Stepanovna cu dragoste și l-a mângâiat pe spate cu o mână caldă, ca o baterie. Să te așezi, băiete, să mănânci. Am turnat deja ceaiul, s-a răcit deja. Vrei să-ți mai torn puțin fierbinte? Nu, totul e deja ca într-o poveste. Mătușă Val, nu trebuie să mai faci nimic. Ați făcut deja atât de multe pentru mine. Și ce să mai fac? Trebuie să mă mișc. M-am dus la magazin pentru pâine. Fata e o muncitoare bună. Așteaptă un copil. E din orfelinat. Așa că îmi dă lapte și smântână, care au expirat, mai ieftin, pentru plăcinte și clătite. Iar eu am mult timp. Voi coace și le voi duce la prânz. Să mănânce în sănătate. Ce plăcinte delicioase! Mulțumesc pentru tot! A mulțumit Andrei și a plecat acasă să-și organizeze viața. În dulap a găsit o sumă mare de bani,
pe care, probabil, mama s-a economisit-o toată viața. Inima lui Andrei a izbucnit de o bucurie neașteptată, dar apoi a venit din nou tristețea. Mama, în tot acest timp, se pare că ți-ai refuzat totul. În toată perioada sa, el nu a cerut niciodată de la ea pachete și colete, înțelegând că pensia ei era mică. Andrei în scrisorile sale mințea că îi hrănesc foarte bine și că are tot ce îi trebuie pentru viață. Doar din când în când îi cerea mamei cele mai necesare lucruri fără de care nu putea trăi: un aparat de ras, săpun și pastă de dinți. Mama, desigur, reușea să-i bage și câteva ciocolate și alte dulciuri de la ea, ceai și țigări, pentru care Andrei trimitea întotdeauna un mare mulțumesc. La începutul pedepsei, mama lui încă lucra și se simțea bine, așa că femeia nu se zgârcea la pachete și colete, dar apoi sănătatea ei s-a înrăutățit, iar jumătate din pensia ei o cheltuia pe medicamente și plăți de utilități. Acum avem bani. Mulțumesc mamei. Chiar și după moarte, primesc ajutor de la ea. A spus el cu tristețe pisicii și i-a turnat în bol hrană cumpărată. Ce bine mănânci, i-a spus el, privind-o pe Murca, și a început să se acomodeze. A trecut o lună de când Andrei s-a întors acasă. S-a angajat la construcții, unde s-au mirat foarte mult că a venit să lucreze un om cu studii superioare în medicină. Andrei nu a mai încercat să lucreze ca chirurg în specialitatea sa. Într-o vreme îndepărtată, a absolvit institutul cu distincție și a avut mari speranțe, dar o noapte fatidică l-a dus la fundul cel mai adânc, unde se topește speranța pentru un viitor luminos. Articolul pentru omor, cu atât mai mult pentru un angajat al organelor de aplicare a legii, a pus un punct final carierei sale, iar pedepsa de 10 ani i-a smuls cei mai buni ani din tinerețea sa și o parte semnificativă din sănătate. Chiar și la construcții, Andrei a fost primit cu precauție. Ai grijă de el, a spus șeful echipei unui muncitor, cu care l-au pus să toarne beton. Ar fi fost puțin probabil să-l fi angajat și pe acesta, o companie de construcții serioasă, care se ocupa cu construcția de clădiri cu mai multe etaje, cu siguranță nu s-ar fi descurcat fără un criminal. De fapt, era criminal pentru aproape toți oamenii necunoscuți, iar nimănui dintre cei care știau despre închisoarea lui nu le-a venit vreodată în cap că în fața lor se află un om nobil, unul dintre cei care sunt foarte rari pe pământ. Un om care și-a asumat vina pentru o mireasă beată, care, târziu în noapte, întorcându-se de la o prietenă acasă, a atras atenția unui alt bărbat beat, care a început să o hărțuiască insistent. Dar Andrei a avut noroc. Construcția s-a terminat, muncitorii au fost dați afară, dar cei care primeau lucrările au descoperit deficiențe serioase care necesitau o soluție rapidă, iar atunci Andrei a sunat la anunț. Cu timpul, șeful echipei a început să observe că în fața lui se află un om de un nivel moral înalt, onest și punctual. Fiecare cuvânt al său în colectiv, Andrei încerca să-l cântărească, iar apoi să-l pronunțe. În colectiv, printre muncitori, se găseau oameni din diferite clase sociale și educație. Dar în această perioadă dificilă pentru șeful echipei, Andrei s-a dovedit a fi un adevărat diamant, iar după o lună de muncă, deja beau împreună, sărbătorind finalizarea proiectului. Șeful echipei vodcă, Andrei ceai. La construcție, el înlocuia cu ușurință orice muncitor, învățând rapid ce trebuie făcut. Șeful echipei, calculându-le pe Andrei în funcție de bani, i-a promis că, de îndată ce vor începe un nou proiect, va fi angajat oficial. Să nu ne distrăm, Murca? Cu o dispoziție bună, Andrei s-a uitat la pisica sa, care în luna de viață liberă a câștigat semnificativ în greutate. În sfârșit, avea mult așteptatul weekend după o lună de muncă grea și neîntreruptă, care începea la răsărit și se termina când începea să se întunece. Ai dreptate, Murca, mai întâi trebuie să facem ordine. Uite câte lucruri s-au adunat. Andrei a privit cu curiozitate stratul de praf de pe televizor și a mers să ia o cârpă. Apartamentul nu mai mirosea a medicamente. Acum, în el domnea mirosul de apă de colonie pentru bărbați, care era plăcut la gust. Florile de pe pervazuri ofereau o atmosferă de confort, iar Andrei și cu Murca nu mai simțeau sentimentul de singurătate. Noua muncă i-a permis să găsească câțiva oameni cu care avea viziuni comune asupra vieții, iar Andrei se suna frecvent cu ei și vorbea mult la noul telefon pe care l-a cumpărat din prima avansare. Banii pe care i-a lăsat mama, Andrei a decis să nu-i cheltuie. Să rămână, viața este lungă, vor fi necesari pentru o cauză bună. Aproape de seară, în sfârșit a terminat curățenia apartamentului și, după ce a făcut un duș, mulțumit, s-a așezat în fotoliu lângă televizor.
Sentimentul de curățenie și ordine îi plăcea foarte mult și se bucura de oboseala plăcută. O bătaie în ușă l-a surprins pe Andrei, iar el a mers să deschidă. Pe prag stătea Valentina Stepanovna cu o farfurie de plăcinte și a întrebat cu o voce vinovată. Băiete, nu te uiți la televizor? Canalele s-au stricat, iar acum e prea târziu să chem un specialist. Probabil că am apăsat din nou pe un buton greșit. Desigur, mătușă Val, voi verifica. Și pentru plăcinte, vă mulțumesc foarte mult. Andrei a dus farfuria și a intrat în apartamentul vecinei. Bărbatul a intrat în cameră și s-a dovedit că mătușa Val nu era singură în apartament. Pe canapeaua de lângă televizor stătea o tânără de aproximativ 18 ani, care avea un burtic puțin vizibil. Întâlnește-te, Andrei. Aceasta este Polina. Îți amintești? Ți-am spus că lucrează vânzătoare la magazin, aici la colț. Îmi amintesc, a zâmbit Andrei. De mult nu mai avusese ocazia să vadă fete în mediul de acasă și încă atât de frumoase. Polina i-a plăcut lui Andrei din prima clipă. Niciodată nu avusese o astfel de experiență. Chiar și față de prima sa iubită, Caterina, pe care o iubea nebunește, Andrei nu simțise astfel de sentimente. Bărbatul a început să regleze televizorul, iar în gând voia să se așeze și mai aproape de Polina, lângă care, dintr-un motiv oarecare, îi era mai cald în suflet. Polina s-a dovedit a fi o fată modestă, iar zâmbetul ei fermecător era ca o gură de apă rece într-o zi călduroasă de vară. După ce a terminat repede cu televizorul, Andrei s-a grăbit să plece. S-a speriat de sentimentele sale inexplicabile și s-a mirat de senzațiile sale. Ajuns acasă, s-a privit în oglindă și s-a convins încă o dată că nu poate avea nimic în comun cu această fată. Părul alb, cărunt, prin care se vedeau cei care nu fuseseră încă atacați de alb, nu se potrivea deloc cu fața lui încă tânără, deși deja bronzată de soare. Arăta mai tânăr decât cei 37 de ani ai săi, dar asta nu se putea compara cu tinerețea și prospețimea impecabilă a Polinei. Ce dacă îmbătrânesc? Și ce? Asta nu înseamnă că o altă persoană nu poate părea plăcută pentru mine, i-a spus el lui Murca și a pornit din nou televizorul. A doua zi, Valentina Stepanovna l-a chemat dimineața la micul dejun, iar Andrei a mers. Ei bine, cum ți se pare, Polina? A întrebat ea, stând la masă. O fată minunată. Pur și simplu de excepție, a răspuns Andrei, mâncând sandvișuri. El s-a obișnuit să meargă la Valentina Stepanovna, să o ajute să facă lucruri mărunte, care pentru bătrânica era deja o povară. Îmi pare rău pentru ea. E de la bunicul, nu are pe nimeni să o ajute și, în plus, e o problemă, așteaptă un copil. Credeam că mi s-a părut. S-a gândit Andrei. Și câți ani are? A împlinit 19. Uite, dar nu poți să-ți dai seama din prima. Arată mai tânără. Da, e slabă. O hrănesc cu plăcinte și clătite, dar se pare că nu-i ajunge. E căsătorită? A întrebat Andrei. Nu. De unde? Dacă ar fi fost căsătorită, nu m-aș fi îngrijorat pentru ea. A rămas însărcinată, dar nu spune de la cine. Mie mi-e rușine să întreb. Știu doar că el e căsătorit și nu are de gând să-și părăsească soția. Dar de ce s-a legat de un bărbat căsătorit? S-a mirat Andrei. Cine știe? Poate că a ascuns. Cine poate înțelege bărbații? Ei, Valentina Stepanovna, bărbații nu sunt întotdeauna vinovați, a subliniat Andrei din propria experiență de viață. Nu întotdeauna. Desigur. Ești un exemplu. De aceea m-am gândit. Ar fi bine dacă ați fi împreună. Ce spui, mătușă Valentina? Ești în toate mințile. Ce vorbești? E doar o fetiță. Andrei a încetat să mai mănânce și era pe cale să plece. I s-a părut chiar că bătrânica a privit prea mult la televizor sau a suferit de boli senile. Dar ce e așa de rău? Ce dacă e o mare diferență de vârstă? Dar tu însuți ai plecat departe de ea. Ce ai văzut acolo în închisoare? Dar ești de încredere și onest. Nu bei și ai un apartament, pe când ea închiriază. Nu se știe când îi va da statul o cameră, iar copilul trebuie crescut undeva. Mătușă Valentina, îmi pare rău, dar eu plec. Mă așteaptă o pisică. I-am adus 3 pisoi, dar niciunul nu i-a plăcut. Dar tu vrei să-i aduci oameni împreună. Nu va ieși nimic. Și eu, în viața mea, nu am văzut multe lucruri bune de la femei. Mie,
În afară de liniște, nu mai trebuie nimic. Andrei s-a dus spre ieșire și a dispărut pe ușă. De fapt, se gândea să încerce din nou să-și întemeieze o familie. Chiar nu i-ar fi displăcut dacă femeia ar avea copii, dar Polina, deși îi plăcea fără rezerve, îi se părea totuși un copil. Andrei a fost sunat de șeful de șantier și s-a cerut să aștepte o săptămână cu munca, la care bărbatul a fost de acord. La cămară a găsit vechiul său spinning și a simțit nevoia să iasă în natură, cât vremea era frumoasă și era weekend. Prima ieșire la râu s-a dovedit a fi de succes, iar inspirat de pescuitul reușit, Andrei a adus aproape toată săptămâna muște, bibani și răpitorii. În acea săptămână, Valentina Stepanovna a vrut de câteva ori să-l invite pe vecin la ea acasă, cât timp Polina era în vizită, dar de fiecare dată el nu era acasă, iar bătrânica a abandonat această idee. Cu 2 zile înainte de muncă, Andrei a decis să se relaxeze. Un coleg de pe șantier a venit la el și au decis să bea o bere cu pește înainte de a începe un nou proiect. Mihail, așa îl chema pe partener, nu era un mare iubitor de alcool. A venit la Andrei cu câteva conserve de bere, pe care le-au băut mai bine de o oră. Ei, mă mai duc după bere. Ce pește vrei? A întrebat Andrei pe Mihail, care se uita la televizor, unde se desfășura un meci de fotbal. Ia ce vrei. Eu nu mă pricep prea bine. Ia-le pe cel pe care e mai ușor să-l cureți. Mihail era atât de absorbit de fotbal, încât realitatea din jurul lui a încetat parțial să existe. Bine, a spus Andrei zâmbind, observând cum Mihail părea că s-a blocat în fotoliu și se uita la televizor fără să clipească. El însuși nu a fost niciodată un fan al fotbalului și a fost mereu uimit de această pasiune a oamenilor. Când Andrei a ieșit afară, era deja foarte întuneric. Luminile stradale erau pe cale să se aprindă, iar în aer se simțea o răcoare pe care ai fi vrut să o bei. Pe marginea drumului, în iarbă, ciripeau lăcuste, iar pe cer deja începeau să apară stelele. Andrei mergea încet, bucurându-se de răcoarea nocturnă. Nu se grăbea, știind că nu-l va putea desprinde pe Mihail de televizor. Și mai era și a doua repriză. Aproape ajungând la magazin, la 20 de metri de el, Andrei s-a părut că cineva geme. Oprindu-se, a început să asculte, dar se auzeau doar lăcustele. Mi s-a părut, s-a gândit Andrei și a accelerat pasul. După ce a făcut 5 pași, a auzit din nou un gemet, care venea foarte aproape, dintr-un tufiș de arțar, care crescuse atât de mult încât nu se mai putea distinge nimic. Cine e aici? A întrebat bărbatul și, auzind un plâns întrerupt, a început să se strecoare prin tufișuri. Luminile s-au aprins, dar în adâncul arbuștilor era tot o întuneric de nepătruns. Andrei și-a amintit de telefon și a început să-și lumineze calea. La capătul tufișurilor, lângă un gard vechi, zăcea o fată care, tremurând, scotea un gemet întrerupt. Andrei s-a speriat și a fost cuprins de o transpirație rece când, luminând fata, a văzut-o pe Polina. Zăcea cu un cuțit în burtă, având privirea îndreptată spre cerul înstelat. Polina, a chemat-o el încet. Fata părea că nu-l aude și se vedea că sufletul ei e pe cale să plece acolo unde își îndrepta privirea. Departe se auzeau voci de tineri, iar Andrei a vrut inițial să-i cheme să ajute, dar s-a gândit că poate ei au lovit-o cu cuțitul. Andrei a început să sune la ambulanță, examinând vizual locul rănii și evaluând pierderea de sânge. A explicat detaliat totul dispecerului și i-a cerut să se grăbească. A așezat-o pe Polina și i-a îndoit genunchii. Îndură-te, draga mea, vin imediat, i-a spus el și a alergat spre magazin. Vânzătoarea a intrat în panică când l-a văzut pe Andrei plin de sânge cu ochii speriați. Înainte de acest incident, cineva îi spusese că el a stat la închisoare pentru omor, iar ea, ținându-și respirația, s-a lipit de perete. Dă-mi trusa de prim ajutor, acolo moare un om, a strigat Andrei. Vânzătoarea a dat din cap și a spus confuz, nu vindem truse de prim ajutor. Probabil că trebuie să mergi la farmacie, iar ea e mai departe. Trebuie să aveți o trusă de prim ajutor, a strigat din nou Andrei, nu la vânzare, ci în magazin. În cele din urmă, vânzătoarea i-a venit în minte ce trebuie să facă și a alergat în biroul mic, de unde a adus o cutie. Andrei a smuls-o și a dispărut pe ușă. Probabil că voia să omoare pe cineva, dar apoi s-a răzgândit. I-a trecut prin minte vânzătoarei și cu o mână tremurândă a apăsat butonul de alarmă. Securitatea a sosit foarte repede, dar, după ce a ascultat-o pe vânzătoare și s-a asigurat că bunurile magazinului nu sunt în pericol, i-a sugerat să cheme poliția și a plecat.
Vânzătoarea a meditat mult, dar, amintindu-și cât timp va trebui să petreacă în magazin dând declarații, s-a răzgândit. Vor chema pe cine trebuie. Până la urmă el a întrebat doar de o trusă de prim ajutor, iar sângele, poate, s-a tăiat singur. Respirând adânc, a început să sune, dar nu la poliție, ci prietenelor, descriind în culori vii această întâlnire. Andrei a deschis trusa de prim ajutor, în care, desigur, era totul minim. Polina mai respira, ceea ce l-a bucurat pe Andrei, și a început să fixeze cuțitul, făcând din bandaj un cilindru, care imediat a devenit de un roșu închis. Doamne, a strigat Andrei, unde e ambulanța? A ieșit pe drum și a început să se uite confuz în jur. Telefonul lui a sunat, iar pe ecran a apărut numărul lui Mihail. Unde ești? Meciul s-a terminat deja. Am o situație de urgență. Te sun mai târziu, a spus Andrei, fără ca Mihail să înțeleagă nimic, și a auzit sunetul sirenei. A alergat spre mașină și a început să fluture brațele. Șoferul a înțeles și a mers după el. După 3 minute, deja o încărcau pe Polina pe targă. Ar fi bine să veniți cu noi, a spus asistentul medical. Da, va trebui să vorbesc și cu poliția. Răni cu cuțitul. Înțelegeți? Desigur, a răspuns Andrei și s-a urcat în mașină. Pe drum, mașina a fost foarte zdruncinată, iar el a simțit fiecare denivelare împreună cu Polina. Vreau să beau, a spus fata abia auzind. Polin, nu poți, îndură-te până la spital. Și voi vă cunoașteți, înțeleg, a întrebat cu neîncredere asistentul medical. Da, vine la vecina mea, la Valentina Stepanovna. Auziți numele Valentina Stepanovna. Polina s-a agitat. Stai liniștită. Asistentul medical a examinat rana și l-a întrebat pe Andrei. Ești medic? Am învățat de mult, dar nu am avut ocazia să lucrez cu adevărat. A răspuns el, nevrând să vorbească despre acest subiect. De ce așa? Din tine ar ieși un doctor bun, judecând după cum ai fixat obiectul străin cu atât de puțin bandaj. După facultate am continuat să învăț, dar nu primesc diplome acolo, a spus Andrei și a regretat asta, văzând cum asistentul medical și-a schimbat fața. Polina, s-a adresat asistentul medical fetei cu o voce speriată. Cine te-a înjunghiat? Nu are voie să vorbească. De ce întrebați? S-a enervat Andrei și s-a uitat la pieptul Polinei. Pe pieptul ei atârna un medalion. Exact acela pe care l-a dăruit lui Caterina cu mulți ani în urmă. Andrei nu-i venea să creadă ochilor. Poate că e similar? Se uita la fiecare detaliu și se convingea de contrariu. Andrei s-a făcut palid și nu și-a putut lua ochii de la pieptul ei. De ce te uiți așa? A întrebat asistentul medical, dar Andrei nici măcar nu a auzit-o. Inima lui bătea ca niște șine pe care trece un tren. Lacrimile îi curgeau pe față când a început să-i observe trăsăturile feței Polinei și să găsească în ele trăsăturile Caterinei și ale lui. Plângi? Ești nebun? A întrebat, îndrăznind asistentul medical, pentru că deja ajunseseră la camera de urgență. Din mașină au scos targa, iar femeia, cu o voce liniștită, aproape șoptită, a întrebat-o pe Polina cine te-a lovit cu cuțitul. Polina a tremurat, iar apoi a spus doar el și a pierdut cunoștința. Ați auzit? A strigat asistentul medical. Toată lumea a auzit. El a înjunghiat-o cu cuțitul, iar apoi a chemat ambulanța, ca și cum ar fi găsit-o. Probabil știa unde să înfigă cuțitul ca să nu supraviețuiască. Andrei se uita cu ochi nebuni la asistentul medical și nu înțelegea ce se întâmplă. Cu gândurile era departe de Caterina, pe care o ținea minte toată viața. Ea a fost prima și singura lui iubire. Sanitarii l-au condus pe Andrei în birou, unde deja l-aștepta anchetatorul. Viziunea unui om în uniformă l-a readus la realitate, iar Andrei, în sfârșit conștientizând că din nou riscă o acuzație de omor, a început să se gândească la fiecare cuvânt. Și prietenul tău, Mihail, crezi că e încă la tine acasă? A întrebat anchetatorul. Probabil, da, a răspuns Andrei. Nu l-au lăsat să plece până dimineața, iar dimineața, când starea Polinei s-a stabilizat, l-au lăsat să plece sub semnătură, interogându-le și pe Mihail, care nu a așteptat berea lui. Nu te lăsa deloc. Și de ce nu am mers cu tine? Mormăia Mihail, pregătindu-se să plece acasă. Știi, eu m-am făcut praf imediat după ce ai spus că s-a întâmplat ceva. Se pare că e o obișnuință.
Și acasă, când mă uit la fotbal, mă fac praf imediat. Mihail vorbea și vorbea, iar lui Andrei îi lipsea aerul. Nu cumva e fiica mea? Răsuna în mintea lui, iar în fața ochilor îi apăreau trăsăturile drăguțe ale Caterinei. Andrei știa că nu-l vor lăsa să o vadă pe Polina, dar simțea o dorință arzătoare de a fi mai aproape de ea. După ce a făcut duș, și-a udat hainele în laian, iar apa a devenit imediat de culoare bordeaux. Cine o fi tăiat? Se întrebă Andrei din nou și din nou, apoi s-a pregătit și a umblat mult pe lângă spital. Uite, iar umblă. Nici rușine, nici conștiință. Și de ce l-au lăsat să plece? Mormăia asistentul medical, uitându-se pe fereastră. Aștepta un nou apel și a decis să bea o ceașcă de ceai cu o felie de pâine. Andrei s-a apropiat de camera de urgență și s-a oprit chiar lângă fereastră. Nu, dar uite-te! Poate să scrie plângere la procuratură împotriva acestei poliții. Iată-le, criminalul. Se plimbă încoace și încolo, probabil așteaptă o ocazie să intre în spital și să o termine, ca să nu dea declarații. Curiozitatea a fost stârnită la chirurgul care a operat-o pe Polina și s-a apropiat de fereastră. Da, e Andriuha. Am învățat cu el la facultate, a spus Maxim Vladimirovici și a mers spre ieșire. Salut, prietene! S-a auzit din spatele lui Andrei. Max! S-a mirat Andrei, văzând un bărbat în halat alb. Ești aici! Ce minune! Nu-ți poți imagina cât de bucuros sunt să te văd. Maxim auzise de la cunoscuți că Andrei nu e vinovat și credea în asta, pentru că pe parcursul prieteniei lor, Andrei și-a asumat întotdeauna responsabilitatea în companie. Odată, aproape că a fost exclus din universitate pentru o fapă necuvenită, dar apoi s-a dovedit că nu avea nicio vină și a tăcut doar pentru a nu-și trăda colegii. Au schimbat noutăți, din care Andrei a aflat că Maxim are 2 copii și s-a căsătorit cu Svelana, care a învățat cu ei în grupă paralelă. Știi, cred că am și eu o fiică, a spus Andrei cu tristețe. Cum adică, crezi? S-a mirat Maxim, apoi a ascultat povestea lui Andrei. Ei bine, prietene, ești tare. Deși în zilele noastre nu e o problemă. Se poate face o expertiză. Acum se fac în aproape fiecare clinică. Chiar și în acest sătuc există un astfel de serviciu. Pot să organizez? A întrebat Andrei. Procedura, desigur, e contra cost, dar având în vedere circumstanțele, cred că pot să-ți împrumut. Mai ales că acum i-a devenit și mie interesant. E fiica ta sau nu? E stabilit, s-a bucurat Andrei și și-au schimbat numerele de telefon. Maxim nu avea nicio îndoială că Andrei va returna banii și, plătind pentru el chitanța, l-a trimis să facă analizele. Ei bine, asta e tot, a spus Maxim lui Andrei. Rezultatul va veni pe e-mail în 10 zile, iar pe hârtie îl poți ridica în aproximativ 2 luni. Îți mulțumesc foarte mult, prietene. Dar cum e ea, Polina? E vie. Starea e gravă. Copilul, desigur, nu a putut fi salvat. Înțelegi, nu trebuie să-ți explic. Andrei mergea acasă cu un sentiment ciudat. În cap avea atât de multe gânduri, încât a accelerat pasul și, ajungând acasă, a început să-și pregătească prânzul pentru muncă, la care trebuia să înceapă a doua zi. Cu cât se apropia data când urma să fie gata expertiza, cu atât mai mult se agita Andrei. Și iată că, după 9 zile, în căsuța lui de e-mail goală a văzut un mesaj. Deschizând testul de paternitate, a rămas fără cuvinte. Lucrătorii care treceau pe lângă el erau nedumeriți să-l vadă pe Andrei, care de obicei era echilibrat, plângând aproape în hohote lângă zidul de cărămidă. Ce? A murit cineva? S-a apropiat de el curiozitatea lui Mihail. Nu, a răspuns Andrei și a râs, realizând absurditatea lacrimilor sale din exterior. Acea zi a muncit într-o stare de confuzie, iar la sfârșitul zilei de lucru, în pauză, a împărtășit bucuria cu colegii apropiați, care l-au felicitat din toată inima. După ce i-a returnat datoria lui Maxim, i-a trimis și rezultatele expertizei, șocându-și prietenul din copilărie. Fiica ta a început să se facă bine. Cred că o vom externa în aproximativ o săptămână, i-a răspuns Maxim în mesaj. Andrei a mai privit odată la expresia fiica ta și a început să plângă. Dar cine a tăiat-o totuși? L-a întrebat Andrei pe Maxim, sperând că situația s-a clarificat. Ce? Nu știi încă. Tatăl copilului.
A fost deja arestat. Probabil pentru mult timp. Acest nenorocit i-a ținut și gura ca să nu strige, până nu a slăbit complet. De aceea, probabil, a uitat și de cuțit cu amprentele lui. Ei bine, ne vedem. Am o operație. Andrei s-a simțit ușurat că fiica lui e bine. Dar va fi ea fericită să afle că sunt tatăl ei? Are nevoie de mine după atâția ani? Gânduri grele îi măcinau inima lui Andrei, iar frica începea să crească în el. Poate mă va trimite departe? Și cum voi trăi apoi? A bătut la ușă, iar Andrei a mers să deschidă. După bătaie, și-a dat seama că e Valentina Stepanovna. Bună, Andrei, cum ești? A întrebat ea încet. Întotdeauna poți veni. Intră. Valentina Stepanovna a intrat în cameră și, privind florile, a spus: Am venit la tine cu o rugăminte, nu doar așa. Vorbește, mătușă Valentina, nu te sfi. Îți amintești de fata Polina, pe care ți-am propus-o? Îmi amintesc. A fost înjunghiată. Tatăl copilului, se spune, e un criminal. E în spital în stare gravă. Eu nu voi ajunge acolo, dar tu ești tânăr. Te rog, du-te. Știu că tocmai ai venit de la muncă, dar acolo până la 8 seara poți să-i duci ceva de mâncare. Am fiert și tăiței. Desigur, voi merge. Despre ce vorbim? Valentina Stepanovna s-a agitat și a adus din casă un pachet mic, în care, în prosop, era o cutie cu supă de pui. Nu a uitat nici de pâine, nici de lingură. Andrei a cumpărat de la el apă plată și produse simple care se pot mânca pe linie. La spital l-a întâlnit pe Maxim, care l-a chemat cu curiozitate într-o parte. Ei bine? A întrebat el pe un ton scăzut. Nu, desigur. Nu am văzut-o niciodată. Cum să-i spun? Și va fi ea fericită să audă asta. E și mai mare întrebare. Iată, am adus un pachet. Vecina a trimis. Ce? Ce vecină? Ești tată sau nu ești tată? Da, tată. Am văzut expertiza. Maxim a râs. Hai cu mine. S-a adresat el lui Andrei. Dar ce? Așa deodată? Dar ce să aștept? Vrei, nu spune, dar trebuie să ne vedem. Trebuie să începem de undeva, mai ales că vă cunoașteți. Sunt de acord, a suspinat Andrei și au mers spre garderobă. Acolo lui Andrei i s-a dat un halat alb și s-a spus că timpul de vizită este limitat și nu vor putea rămâne mult. Și nu am nevoie de mult, s-a gândit Andrei și a mers după Maxim, care s-a oferit să-i arate drumul. Ajungând la salon, mâinile bărbatului au început să tremure. A intrat și a văzut-o pe Polina, care zăcea și se uita pe fereastră exact așa cum făcuse în noaptea aceea nefastă la stele. Salut, a spus Andrei încet cu o voce tremurândă și s-a așezat lângă ea pe pat. Acum nu-i mai era rușine față de el, însuși că l-atrăgea către ea ca un magnet. Polina s-a uitat la el cu uimire și a salutat-o și ea încet. Ce? Ești foarte rău? A întrebat Andrei și, fără să aștepte răspunsul, a continuat. Iată, ți-a adus Valentina Stepanovna supă. Mănâncă, îți vor crește forțele. Polina s-a uitat indiferent la pachet și a spus: De ce am nevoie de forțe? Tu m-ai salvat, căci eram la câțiva pași de libertate. De ce să trăiesc? Pentru cine? Copilul meu a murit, a plâns fata. Și mai bine aș fi murit. Degeaba m-ai salvat. Tot voi muri. Doar că acum va trebui să încep totul de la zero. Și știți cât de greu e să mor de la zero. Andrei o asculta pe fiica sa și se auzea pe el, întorcându-se spre fereastră. Nu voia ca ea să-i vadă lacrimile, dar într-un moment s-a întors spre ea cu fața udă și a spus: Și eu am gândit așa, ca tine. Apoi a aflat că, în timp ce gândea așa, undeva departe de el trăia fiica lui, care avea ochii lui și pe obraz o aluniță. Purta un medalion pe care l-a dăruit mamei ei cu mult timp în urmă. Toată viața s-a supărat pe ea pentru că a dispărut pentru totdeauna. Cine ar fi putut crede că cele mai importante lucruri le putem și nu le știm? Pe obrazii Polinei au început să curgă lacrimi. A înțeles, dar îi era frică să întrebe, și totuși, adunându-și curajul, a întrebat: Ești cu adevărat tatăl meu? Fără îndoială, a răspuns Andrei și a îmbrățișat-o pe fiica sa. S-au întâlnit, oare? A întrebat Valentina Stepanovna pe Andrei, când l-a chemat din nou la micul dejun.
Andrei a căutat în sertar și a dat rezultatele expertizei, pe care le-a tipărit pentru a-i le arăta Polinei, când nu știa cum să-i spună despre asta. „Ce e asta?” a întrebat Valentina Stepanovna. „Citește tu, iar noi venim în curând.” „Dumnezeule!” s-a auzit dincolo de perete. „Deci ce înseamnă asta?” „Asta e o veste.” „Ce veste?” „Ce fericire să-ți găsești fiica după atâția ani de suferință.” Andrei a ieșit pe ușă și a respirat adânc aerul proaspăt. Nu, viața lui nu s-a terminat. Viața lui abia începe. Și va depune toate eforturile pentru ca fiica lui să devină cea mai fericită din lume.